Aia chiar e o glumă, adică de 10 ani visez la asta. Aoleu, știi de ce râd acum? Și când doi prind-o. Ce măi? Gata, am luat. Băi, grasul. Grasul. Scoate una din gură și râzi. Nu, măi, deja a văzut OZN-ul ăla gri. Te uiți la OZN-ul gri? Ce mă? Ce mă? Ia. Te răzbăt, te răzbăt, te răzbăt cu furtunul. Ce mă? Nu ți-a plăcut? A abandonat Alonso. Nu ți-a plăcut? Nici mie nu mi-a plăcut, mă. Dar asta e, mă. Asta e. Treci, treci. Hai.